minute de silence. Pose des gerbes par Monsieur le ministre Éléodore Foncou et Jean-François Bel, maire de Montesson. Finalement, on ne peut pas le mettre là-bas parce que tant que le béton n'est pas fait, on ne peut pas jouer pour le moment. Bon, je reverrai. Hai să facem și noi o poză. Monsieur Jean-François Bel, maire de Montesson, va prendre la parole. Bine ați venit la Montesson. Juché sur sa drôle de machine, il lance son moteur serpolé, l'hélice tourne, il prend de l'élan et il décolle. Nous sommes le 18 mars 1906 dans la plaine de Montesson. Monsieur Traian Vuia vient d'entrer dans l'histoire des pionniers de l'aviation. Aujourd'hui, le 18 mars 2006, nous nous réjouissons de fêter ensemble cet anniversaire. Plus tard, le prince Bibescu présidera pendant de longues années la Fédération aéronautique internationale, regroupant 23 nations, et ce sera la fondation de la compagnie franco-roumaine qui desservira les principales villes européennes, confirmant ainsi la place éminente de la Roumanie dans les débuts de l'aviation. Tout à l'heure, nous inaugurerons dans la salle des fêtes l'exposition appelée « Le jour où Montesson s'est envolé ». On pourra y admirer l'aéroplane d'origine de Traian Vuia qui nous a été prêté par le musée de l'air et de l'espace du Bourget, ainsi que les objets et reproductions de documents et de photos retraçant la période des pionniers de l'aviation. La journée se poursuivra aux Terres Blanches, dans notre nouveau quartier, où toutes les rues portent un nom d'aviateur. Nous vous donnons donc rendez-vous aux environs de 15h30 à l'angle de la rue Icare et de l'avenue Jacqueline-Auriol, où l'association de l'action culturelle de Timisoara présentera la réplique de l'appareil original de Traian Vuia qu'elle a construit pour cette occasion. Ăsta e. Gata? Da. Așa? Aici, acolo asta trebuie. Stai. Dar să știi că așa cum este Elicea Valovia asta, nu e bine pusă, trebuie să o removezi. Îl aranjăm alt. Eu l-am plătit și eu l-am invitat pe canalul acela. Să rămâne. Hai să slăbim asta un pic, să vedem dacă se vârte. Asta, Nu! Gata? Stingă-o pic așa. Asta e dreptul. Lăsați jumătate de partea asta aici la mine. Nu. Eu de la jumătatea cealaltă. Tu înainte de a veni pe la Montesson, mergeți și la hotel? Să se vibrează tot și... Deja am plătit o rușine din asta. Mă, că n-avem timp să-l montăm, că e... Trebuie să-i punem aripi. E 12. Că vine, începe să vină lumea. Faceți lumea a venit, da, pornește și acum nu pot să-l puneți. Dar de ce? Atâta mă chemați de faci tabăra cu pornici? Explică-mi și mie.
Are pentru că e vorba de pompă. O zis ăla să-i pun pompa sus și să-i o leg acolo scurt, firar să fie. Să lasă că e legată cu... Îți costă foarte bine. Măi, folosiți un limbaj academic că se filmează. Păi nu, dar așa este, că nu are rost să filmeze, asta e. Este o emoție amplificată, deoarece nu suntem acasă, suntem în Franța, suntem alături de prietenii noștri. Este amplificată pentru că simțim că nu este organizată pur și simplu pentru a marca un eveniment. Deja oamenii de aici o fac de urmă. Este important pentru noi că aici în Franța este atât de bine cunoscut Traian Voia și ceea ce a făcut Traian Voia pentru aviația internațională. Traian Voia deja este un nume care a circulat în toată lumea, circulă astăzi în toată lumea. Este o manifestație astăzi, dacă vreți, nu numai românească, ci una europeană. Îmi amintesc de cuvintele lui Brâncuș care spunea le vol quel plaisir, le vol quel bonheur, zborul ce bucurie. Cred că așa a strigat și Voia, fără să știe că Brâncuș a spus vorbele astea atunci. Montesson rămâne așa ca o făclie aprinsă, ca un moment far pentru aviația mondială și pentru România, care a dat un astfel de geniu și nu e singurul omenirea. Însărcinat de domnul Alexandru Danielopoulos pentru a fi prezent astăzi la această manifestare, mă simt bucuros că întâlnesc și din țară, și din Banat, din Traian Voia, din Făget, primari, și mulțumesc în primul rând primarului din orașul Montesson, domnul Bale, mulțumesc tuturor participanților de dragostea pe care au arătat-o față de acest pioner al primului zbor în lume al Traian Voia. Am ajuns să-i dăm dreptate țiganului când o zis fie vremea cât de rea numai vântul să nu bată. Uite, la noi acum bate vântul, firea de respectiv. Băi, nu mai vorbi de țigani aici în comunitatea europeană. Lasă că Nu, dar sunt conaționalii noștri. Care e problema? și ai lor. Așa, ținut așa. E suficient de întins. Poți să-i dai drumul. Ia de. Ha? Desfăcut, nu trebuia desfăcut mirțele. Nu trebuie de să. Nu, mațul e acolo jos. Mațul e jos. Ușor. Strânge.
Nous invitons Miss Montesson et ses dauphines à venir se joindre à M. Eleodor Frâncu, chef de la chancellerie du Premier ministre de Roumanie, à M. Henri Cuc, ministre délégué aux relations avec le Parlement auprès du Premier ministre, et M. Jean-François Bel, maire de Montesson, pour couper le ruban, symbole de l'inauguration de l'exposition, le jour où Montesson s'est envolé. Monsieur le ministre. Et le président du Conseil général avec nous, parce qu'il est quand même très utile pour Montesson. Oui, c'est un des gros financeurs. Comment on fait? Ici? Oui. Comme ça. Voilà. Après, vous accrochez plus bien, vous allez voir. Sans que les pilotes s'aperçoivent du moment de décollage. Le vol dans un appareil plus lourd que l'air. En fait, comme président de l'Aéroclub de France, je me suis plongé dans les premières rencontres en 1900. L'Aéroclub est né en 1898 et il y avait des contacts avec des gens de la communauté mondiale qui venaient échanger leur savoir. Beaucoup de générosité. Alors que les Américains, eux, ils cherchaient déjà à protéger des brevets pour pouvoir faire de l'argent derrière. Il y avait une espèce de côté généreux en France avec nos amis roumains pour dire, eh bien, l'aviation, c'est pour tout le monde, c'est pour le plus grand bien. Santos Dumont, qui était aussi un précurseur brésilien, a laissé gratuitement toutes ses inventions, comme Trajan Vuia. Et ça, c'est quelque chose de phénoménal. On aurait dû suivre cet exemple. Malheureusement, c'était le règne de l'utopie. Et l'utopie n'a qu'un sens. C'est un petit peu dommage, mais c'était très généreux. On essaie, la richesse du musée de l'air et de l'espace au Bourget, c'est les premiers vols. C'est ce qui étaient les précurseurs et on a eu l'intelligence peut-être de garder les machines authentiques. Il n'y a que des machines authentiques, comme celle de Trajan Vuia. Lorsqu'on se promène dans le musée de l'air, on voit l'avion de Blériot, on voit l'avion de Santos Dumont, on voit l'avion de Trajan Vuia. Ce sont des vrais. Et ça, c'est formidable parce qu'il y a de l'authenticité. C'est un retour sur l'histoire. On dit c'est pas n'importe quel avion, il y avait un homme, il y avait une femme derrière ça. Et on doit s'en souvenir. Et le fait de pouvoir le toucher, comme il était il y a 100 ans, c'est quelque chose qui est très, très émouvant. Et je crois que ça, c'est unique. Face și țineți de scot. Țineți de scot. Da, da. Qui est vraiment fonctionnel. Très simple. Nous avons essayé en Roumanie. C'est parce que nous n'avons pas son moteur. Pardon. Parce que nous avons déjà deux accidents. Fais des photos, c'est... Il est où, monsieur le ministre? Ça me va très bien, moi, hein, c'est pas un problème. Par contre, voilà. Allez, Par contre, oui. allez, attends, on va se regrouper un peu là. Super. Vedeți, Elicia, domnul. Atenție, Elicia, atenție.
c'est pas évident de rentrer là-dedans. Ben, c'est que c'est pas évident, c'est que... De toute façon, on va en prendre un peu sur la tronche là. Te rog frumos, Ionica, prospecte să dați la toată lumea, dacă se poate. Roagă-l pe Radu, da? Attends, parce que là j'ai un viens Ven, mire, que puede venir vuelta. Général. Bon, oh, ça suffit, hein, je rentre. Je rentre. Je rentre. Attends, je tourne le fauteuil. Le plan de vol, s'il vous plaît. Marie-Thérèse, c'est pas un fauteuil, c'est un panier. Qui se met là? Regardez le photographe. Ah, oui, monsieur. Ça, je fais des photos là par contre. C'est sympa. Ah, là le frein à main. Ton vol avec ça. Allez, on est parti. En Roumanie. Allez, le CAVM, faut pousser. Allez, CAVM, poussez, on décolle. Ouais, attends, je sors là maintenant. Ah, je suis coincé dans le fauteuil. De 25 de ani cunosc România. Chiar motul meu este România nu mi-aparține, dar eu aparțin României și eu țineam foarte mult să mă ocup de acțiune Traian Vuia de la Montesson cu un grup de benevol și am ținut să-l fac mai ales pentru Alexandru Danielopol, care eu îl consider ca tatăl meu de suflet și pe care îl iubesc, care va avea 90 de ani și din păcat nu a fost prezent astăzi, dar e prezent în sufletul tuturor. Am 7 cărți, mai ales o carte care m-a pus spre sus, cum se zice, România, capitala Paris, unde am pus în evidență sub formă de 15 parcursuri, 14 la Paris și 1 afara Parisului, unde e și Montesson, bineînțeles. Am pus în evidență prezența română strălucită, care e cea mai strălucită prezența străină în Franța, de fapt, și în zona pariziană. Nici un popor n-are mai mult aportul niciun popor e mai strălucit decât a românilor. Dumnezeu să binecuvinteze tot lucrul cel bun făcut de frații de la Cimișoara, domnii directori, domnii ingineri, domnii tehnicieni, și să vă întoarceți acasă, la casele voastre sănătoși. Să mă duc la Belinț. E minunat ce-au făcut și ce-au venit și noi la ambasadă Cu emoții și bucurie în același timp am venit invitați aici de primarul și primăria orașului Montesson. Gândindu-mă la faptul că acum 100 de ani un fiu al zonei Făgetului putea zbura cu un aparat mai greu decât aerul aici la Montesson. Pot zice că nu a fost un salt mare pentru avion, dar a fost un salt mare pentru omenire. Am simțit mândria de a fi român și respectul pentru francezi de modul în care au prezentat această personalitate a lui Traian Vuia. Ne bucurăm că suntem împreună atâția oameni aici. Cu respect mă gândesc și la contribuția Consiliului Județean și de asemenea la inventatorii noștri de acum care au reușit să facă acest prototip al avionului Vuia, care a fost prezentat aici.
Așa. Dobro. Stai așa. Trage la tine. Noi așa îl venim din spate cu el așa și atunci ne apasă vântul pe el. Da. Păi aia și îl facem așa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Servim patria. Așa. Cu tricolor. De la mult.